Ca locație mă aflu pe o baltă în comuna Sărdănești, din județul Gorj, aproximativ 50 de kilometri de față de orașul Târgu Jiu. Sunt undeva la 16 grade. Când ți-e foame să-mi zici. Ca montură folosesc o plută de 1,5 gram, un plumb culisabil de 1,5 gram, un fir pe direct de 0,12 și un călic numărul 10. Este o vargă, varga este o vargă de 6 metri. Ca momeală de cârlig folosesc o buleță de mămăligă și râmb. Salată. Deci goală ceva. O ridică. Asta e mai mare ceva. Un pic. Ce de rugat părățești? Un pic mai mare ceva. Uite ce mic e și acolo cârligul. Cârligul de coai de 8. Cu carne, bine. Ce să înțeleg că sunt plătești afară, știi? Da, trasă frumos. E unul acolo de masă pus un test. Cam asta e. Nu știu.
Da, văd. Carasi? Da, vorba ta. Da, o palmă. O palmă. Da, până o termin. Ai folosit-o carne? Nu, Nu ai folosit-o până acum? niciodată. La tine. Aici am cărnăcior. Da, da. Are, au grăsime. Toate. Casă, nu? Oricum sunt semi-afumați, sunt Da, uscați, da. dar nu... Am sare. Tu să sare, a? Da. Da. Am o ceară.
Nu mănâncă și hârtia dacă le dau așa. M-am făcut o hârtie. Mamă, Apucare fiecare câte o bucățică. apucare. Ce bine cu căciguri. Ce da să-mi rău cu vrăcine duși. Haide, tată, Vlad. Asta cred că e caras. Da. Chiar și el. La palmă. Știi? O presez doar, știi, nu... Ca să se desfacă, știi? Să se desfacă. Că rămâne puțin și flotantă dacă o lași Cât de așa. mare o bagi? Cam așa, o foiță așa. Destul de măricică o bagi. Măricică, da, da. Păi mănâncă din ea, nu? Uite, bă, ce mi-o luat. Hai, da? Sau nu? Bă, e, Da, e. da, că de-a făcut cu buruiană. Nu, e mai năros zerger. Ai, e ciortan? Nu. Nu, e așa. Cam asta a fost ieșirea de astăzi. Sperăm că v-a făcut poftă de o ieșire în natură. Strângem și noi bețele, eliberăm peștii și v-am pupat. Mai bine.